frumoși mei gemeni, bine ați venit dragilor, astăzi facem etalarea bonus, valabilă pentru luna octombrie, bineînțeles, și pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Să vedem ce mesaje mai aveți de auzit de la aceste minunate cărți. Ok, unul a sărit, hai să luăm să vedem. Oh, avem două, ok, avem două mesaje. Primul mesaj, cere ajutorul, wow! Următorul mesaj, exprimare emoțională. Aici avem o persoană care renunță la anumite măști sau poate ar trebui să renunțe la anumite, nu știu, nu neapărat măști, că vorbim despre falsitate, ce vorbim despre poate măști sociale, de ce nu, despre acele măști care ni le punem, în care încercăm să facem pe plac altora, da, deci aici e vorba despre, ok, jos măscuța, să nu te mai intereseze părerea altora despre ceea ce tu ai de spus, pentru că doar tu știi cum te simți în interiorul tău. Aici avem două mesaje foarte interesante, cere ajutorul și deschide-te și spune ceea ce simți și spune cum simți, nu mai păstra niciun fel de aparență. Wow! Și iubire romantică. Pentru unii dintre voi poate că aveți mesaje care să le transmiteți partenerului de viață sau de ce nu, putem să vorbim despre o terapie, poate că n-ar strica să mergeți la terapie, pentru că aici cere ajutorul înseamnă du-te într-un context sau într-un spațiu de siguranță în care tu să te poți deschide emoțional și să vorbești despre ceea ce simți în legătură cu cineva. Putem să vorbim despre terapie. La capătul cărților ți se spune tu poți, dragă geamăn, indiferent că tu consideri că nu poți să te deschizi, nu poți să vorbești cu nimeni despre această persoană, despre această relație. Poți. Trebuie doar tu. Tu ești cel care trebuie să-și dea voie să se elibereze de acele constrângeri, nu știu, îmi vine să spun constrângeri sociale, poate ți-e frică să nu fii judecat, ne e frică de foarte multe ori să spunem ce avem de spus, nu frica aia de lașitate, ci frica de a nu fi acceptați în continuare. Însă dacă tu te duci să ceri ajutorul într-un context, insist, context privat, într-un context unde tu te simți în siguranță și știi că persoana respectivă nu te va judeca, este foarte ok să o faci. Te poate ajuta să depășești sau să înțelegi mai multe lucruri. Voi știți, dragii mei, eu nu știu despre ce este vorba aici. Pare că este vorba despre iubire, ori despre o persoană pe care tu o iubești, ori despre un partener de viață cu care poate relația este una de fațadă, poate fi și asta, nu spun că nu, însă aici e vorba despre dă măscuța jos și mergi și eliberează-te de ceea ce tu simți că ai în tine și te apasă. Poate, pentru alții dintre voi, poate exista varianta pe care am spus-o, că tu ai nevoie să îi spui ceva persoanei de lângă tine, însă nu știi cum să o spui și tot o spui pe ocolite. Dacă încă nu ai îndrăznit, pentru că ți-e frică că nu te va mai accepta în continuare în viața ei această persoană, cere un sfat undeva. Nu știu dacă e neapărat vorba despre terapie, poate fi vorba despre un prieten care întotdeauna a fost lângă tine și care întotdeauna ți-a spus lucrurile, sau mă rog, ți-a spus un sfat, ți-a dat un sfat, care pe tine te-a ajutat, te-a iluminat. De ce spun asta? Pentru că în centrul plexului solar al acestei persoane avem un cerc de lumină, da? Și ca și cum vei ști cum să abordezi persoana de lângă tine ca tu să poți să
te eliberezi de ceea ce ai de spus, da? De ceea ce vrei să-i transmiți sau de ceea ce simți că vrei să-i transmiți. Tu poți. Regele de cupe avem aici, mesajul este următorul. Întotdeauna calmează-te înainte de a da un răspuns. Mesajul vorbește de la sine, nu cred că mai trebuie explicat într-un fel sau altul. Păstrează-ți calmul. Nu e nevoie să spui acum da sau nu. Dacă nu știi care e cea mai bună decizie sau care este cel mai bun pas pe care poți să-l faci, caută consiliere, caută pe cineva care să te poată ajuta să te poată îndruma corect. 10 de spade avem aici. Mesajul este următorul. Oamenii răniți rănesc alți oameni. Mare grijă la... De multe ori, și în psihologie se vorbește despre acest aspect, nu știu cum se numește profesional vorbind, da? Însă toate persoanele, toți criminalii și toți care sunt considerați psihopați, nu spun că sunteți voi, Doamne ferește, aici fac eu o paranteză, da? Au devenit ceea ce au devenit criminali pentru că au fost supuși unor chinuri impresionante de mici copii și forma lor de apărare, într-un fel sau altul, a fost violența, a fost, da, persoane foarte traumate. De aceea aici vorbim despre a te deschide din punct de vedere emoțional și a vorbi despre despre toată suferința prin care ai trecut. Putem să vorbim pentru unii dintre voi că aici este nevoie de terapie. Unii dintre voi ați suferit atât de mult, nu știu dacă în ultima perioadă sau poate de-a lungul vieții, încât ați învățat instinctiv, omul învață să-și pună măști ca ceilalți să nu-i vadă suferința. Și ne ascundem în spatele unor măști ca să fim, nu știu, să părem oameni normali, însă numai noi știm ce e în sufletul nostru și aici vorbim despre acest aspect. Mulți dintre voi păstrați înăuntrul vostru multe suferințe, multe dezamăgiri, poate multe trădări, pierderi, tragedii, da? Suferințe foarte mari. Înjungheri pe la spate, 10 de spade, ne poate arăta o imagine din asta urâtă, însă care este ascunsă, acea suferință este ascunsă în spatele acestor măști și sufletul tău devine din ce în ce mai greoi. De aceea este nevoie de terapie ca să poți să ieși din această stare. Îmi vine să spun, nu trebuie să dai un răspuns, aici cu regele de cupe, nu trebuie să dai un răspuns acum, să hotărăști acum să mergi la terapie, ci trebuie să conștientizezi că ai nevoie de terapie ca să te poți ridica de la pământ. 10 de spade pe pozitiv în același timp ne vorbește despre puterea de a ne ridica din morți într-un fel sau altul. Ceva te-a pus la pământ, poate la rândul tău acum, în momentul de față, rănești alte persoane, da? Pentru că asta ne spune acest mesaj. Oamenii răniți rănesc alți oameni. Poate că ar trebui să conștientizezi că suferința prin care tu ai trecut te face sau a făcut ca tu să devii mai rece, mai tiranic, poate, nu știu, fiecare dintre voi știți în ce v-a transformat suferința prin care ați trecut. Și când vedem
că facem rău celorlalți, nu ne rămâne altceva decât să cerem ajutorul. Pentru că celălalt nu are nicio vină pentru ceea ce tu suferi. Poate nu este vina celuilalt suferința asta prin care tu treci. Și nu cred că merită, nu cred, logic că cealaltă persoană nu merită să o faci să sufere doar pentru că tu ai fost pus la pământ de un alt eveniment de o altă persoană. 7 de spade. Mesajul este următorul. Acțiunile tale sunt într-adevăr atât de altruiste pe cât crezi? Altruismul ce este? Sinceritate, într-un fel sau altul. Însă 7 de spade nu e o carte a sincerității. Este tot o carte a măștilor, este tot o carte a, nu știu, a manipulării, este tot o carte a minciunii, a sabotajului, da, mă mint eu singur, poate să fie a păcălelii, a falsității. Nu există altruism în 7 de spade. Există falsitate. Și aici avem această imagine de mască, dar insist, nu vorbim despre faptul că tu ești fals sau înșeli persoana de lângă tine sau o minți, ci este doar din cauza unor suferințe pe care tu le maschezi. Și nu este fața ta cea mai sinceră sau nu ești tu. Nu ești tu în această relație. Poate exista un interes aici, 7 de spade. Dacă tu, de exemplu, nu ești ok în relația asta, pentru că aici vorbim despre iubire romantică, da? Avem indiciul că e vorba despre o relație. Dacă tu nu ești ok în relația asta, însă nu recunoști, domne, nu știu, au existat interese sau există interese, accept să rămân în relația asta doar ca să nu rămân singur. 10 de spade, poate fi vorba despre, aoleu, mă simt, nu știu, simt că dacă nu rămân lângă persoana asta, nu o să mai am pe altcineva în viața mea sau nu o să mai existe altcineva în viața mea. Aici vorba despre, ok, în loc să trăiești în durere în această relație, du-te acolo, cum am spus, sau mă rog, cum am spus eu, cum transmit aceste cărți, du-te și cere ajutorul, fă terapie ca tu să te poți ilumina, ca tu să poți să-ți dai ție un răspuns de ce stai cu persoana asta, ce rol are persoana asta în viața ta, ce simți pentru persoana asta. Ești sincer cu tine? Ești sincer cu persoana asta? Ca să nu trăiești o viață falsă, îmi vine să spun. La capătul cărților avem roata norocului. Mesajul este următorul. Dacă nimic nu-ți iese cum sperai, fă un descântec. Nu e vorba de a te duce și a te descânta sau a te duce, nu știu, la preot să zici, nu știu ce se întâmplă cu mine, am nevoie de, nu știu, să mă spovedesc sau alte chestii. Nu e despre asta. Roata norocului înseamnă schimbare în principiu. E nevoie să facem o schimbare pentru că ne învârtim într-o roată de ceva vreme. Repetăm și repetăm, da, un anumit tipar pe care ar trebui să învățăm să-l schimbăm. Dacă nu-ți iese nimic așa cum tu sperai, în funcție de ce speri tu să se schimbe în viața ta, ce speri tu să vezi. Poate că ar trebui să vezi adevărul cu adevărat sau să accepti un anume adevăr în această relație. Poate avea legătură cu tine acest adevăr? Da. Poate avea legătură cu celălalt? Da. Doar voi știți. Eu nu sunt nicio magiciană ca să pot să știu exact ce se întâmplă în viața fiecăruia dintre voi.
Fă un efort. Aici ți se spune tu poți și aici ți se spune fă un efort. Împăcare avem și separare. Împăcare și separare. Foarte tare. La capătul cărților avem flirt. Poate unii dintre voi, dragii mei, ați făcut efortul în ultima perioadă, hai să spunem așa, să mai rămâneți în această relație. Poate că v-ați împăcat recent. Nu, au existat atât de multe chestii în relația voastră, probleme, trădări, nu știu, habar n-am, voi știți, încât ați acceptat să mai dați o șansă acestei relații. Însă, aici e vorba despre după împăcare, pare că ori v-ați distanțat, ori sunteți la distanță în momentul de față. Dacă sunteți cuplu, pare ciudat, însă, nu, eu cunosc un cuplu care, cu toate că și-au mai dat o șansă, e mai mult de distanță între ei decât apropiere, da? Inclusiv distanță fizică mă refer. Și poate că nu vorbim neapărat de o separare, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre asta, poate fi vorba despre ok. Am făcut efortul să ne împăcăm, însă durerea este atât de mare încât nu mai funcționăm ca relație și e posibil ca unii dintre voi să aveți aceste dubii în care să ziceți nu mă mai regăsesc în această relație, ne-am împăcat, dar cred că mai bine să fim separați. Și aici, în acest card cu flirt, vorbește despre a le dărui celorlalți din energia ta, nu știu, autentică, îmi vine să spun. Nu e vorba de a flirta cu altcineva sau a flirta cu acest partener de viață, ci pur și simplu energia ta să fie una fluidă. Dacă nu poți să mai transmiți acea energie caracteristică gemenilor, gemenii sunt jucăuși, sunt curioși, sunt foarte sociabili, sunt foarte, hai să spunem așa, nu știu, jucăuși puși pe șotii, nu mai întotdeauna, sunt glumeți. Dacă tu nu te mai regăsești în această energie, care este energia ta autentică, ceva se întâmplă cu tine. Cu tine se întâmplă ceva. De-aia ți se spune, tu poți cere ajutorul. Ca să te poți exprima din nou, da? Să fii tu însuți. Pentru cei singuri, poate unii dintre voi aici și cu roata norocului, cineva cu care tu ai avut o relație se întoarce în viața ta. Ori s-a întors deja, ori urmează să se întoarcă. Această persoană probabil că se întoarce pentru a se împăca cu tine sau a-ți cere, poate încearcă să te cucerească sau să te recucerească din nou, sau poate tu vrei să o faci, poate fi și asta, da, tu vrei să recucerești pe cineva. Aici e vorba despre, ok, care e motivul pentru care această persoană se întoarce în viața ta? Încearcă să investighezi. Încearcă să ceri ajutorul prietenilor, dacă aveți prieteni comuni, să vezi cu adevărat care este motivul pentru care persoana asta te caută din nou. Pentru că aici avem un 7 de spade care spune că motivele nu sunt altruiste, pot fi mascate cumva și să fie doar o perioadă în care să vă împăcați, nu știu, câteva săptămâni, luni și apoi să plece din nou, așa cum s-a mai întâmplat în trecut. Care este intenția ta să te împaci cu o persoană din trecutul tău? Vrei să te răzbuni într-un fel sau altul pentru că ți-a făcut rău în trecut?
și acum cauți să-l recucerești, să o recucerești. Nu pentru că ai iubi-o cu adevărat, ci pentru că vrei într-un fel sau altul să-i plătești cu aceeași monedă. Tu știi. Nu știu dacă e cea mai sănătoasă cale pentru a te întoarce într-o relație. Hai să vedem ce mesaje mai sunt pentru voi. Avem șarpele. Dorință și atracție, dragii mei. Dorință și atracție. Șarpele înseamnă tentație în Biblie, da? Da, nu știu ce să zic. Avem muntele. Muntele transmite mesajul unor hopuri, să zicem așa, da? Însă vor putea fi depășite acele hopuri. Poate e doar o perioadă complicată din punct de vedere emoțional pentru unii dintre voi. Și avem ancora, stabilitate și siguranță. Eu cred că e, atenție, un cert pericol aici se simte pentru unii dintre voi, care are legătură cu, de ce nu, cu o dorință, dar e o dorință necurată, nesinceră, nu necurată, nesinceră. 7 de spade, șarpele, da, deci aici vorba despre un soi de sunt tentat să fac ceva ce poate nu ar trebui să fac, că e vorba despre o nouă oportunitate, că e vorba despre separare, că nu știu despre ce poate să fie vorba în profunzime. Pentru că pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, însă are legătură cu o relație sau cu o persoană. Sunt tentat să fac acest lucru, însă poate că e necesar să treceți prin chestia asta, prin aceste hopuri, ca să vă vedeți cu adevărat potențialul, ca să vedeți că cu adevărat puteți rezolva, indiferent care este deznodământul, da? Indiferent unde va duce. Vă veți repune pe picioare, vă veți regăsi stabilitatea și siguranța, da? Avem vrăjitoare aici, magie și blesteme. Nu mai țin minte dacă la voi am văzut chestia asta cu magie și blesteme în etalarea lunii octombrie, în etalarea generală. Dacă e vorba despre, nu știu, faptul că tu simți că ai căzut într-o energie atât de vulnerabilă încât să crezi că ți s-au făcut farmece sau să crezi că le dai putere, da? Le dai putere cu gândurile tale unor energii necurate, astea, da, sunt necurate, da? Dacă tu crezi asta, mergi și cere ajutor unde trebuie să ceri ajutor. Cine se ocupă cu așa ceva? Du-te la preot, vorbește într-adevăr cu el, spune-i ce simți, cum te simți, spovedește-te și spune-i absolut tot ce crezi tu. Sunt preoți care au har, sunt preoți care pot să deschidă cartea, din ce am auzit, n-am fost niciodată, dar am auzit și eu, la alte persoane. Cere ajutorul acolo unde tu crezi că trebuie să cere ajutorul. Nu știu ce să spun mai mult de atât. Nu mă pricep la lucrurile astea, dar acest card există în acest set de cărți, așa că nu îl voi ignora. Nu e neapărat că e vorba despre farmece, poate să fie pur și simplu faptul că tu ești acum într-un iad, da? E o atmosferă tenebroasă, e o atmosferă în care tu simți că încet, încet se scurge energia din tine,
nu mai ai energia aia vitală a ta, nu mai ești tu, dar nu e pentru că cineva ți-ar fi făcut farmece, ci este pentru că tu te-ai lăsat tras la fund cumva din pricina acestei suferințe imense prin care ai trecut. Ești într-un puț, da? Într-un puț de negură, de multă suferință și de foarte multe ascunzișuri, îți pui măștile potrivite ca lumea să vadă doar ceea ce trebuie să vadă și nu să vadă într-adevăr ceea ce se întâmplă în tine. De aceea nu e ok și de aceea se cere să mergi tu să cauți ajutor. Vei reuși să treci peste și te vei repune pe picioare, însă trebuie neapărat să te ajuți singur, să conștientizezi că ai nevoie de ajutor. Gândește înainte de a judeca. Nu trebuie să judeci. Să judeci în ce sens? Să nu critici, da? Nu critica terapeuții, de exemplu. Nu, pentru că sunt foarte multe persoane care trec prin momente extrem de complicate în viața lor și nu cred în terapie. De ce să nu crezi în terapie? Terapia funcționează în momentul în care tu cu adevărat te duci cu sufletul deschis și spui, Doamne, mi se întâmplă asta. Dar nu spui doar ca să ți se valideze suferința, ci acel terapeut, treaba lui este să te pună la treabă pe tine, într-atât încât să depășești acest moment, da, prin care treci, această suferință prin care treci. Nu te duci la terapie doar să te plângi și să dai banii pe terapie un an de zile pe degeaba, doar că să ți se valideze suferința sau să ego-ul tău să se inflameze și să zici, vezi, am avut dreptate că nu funcționează, domne, terapia, că eu mă simt la fel ca acum 5 ani. Nu e despre asta. Nu judeca înainte de a... mie vine să spun înainte de a vedea rezultate. Gândește înainte de a judeca. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Nu știu, acest mesaj poate să ne vorbească despre un soi de... Tu trebuie să fii sincer cu tine, pentru că ce înseamnă împletește-ți coroana pe care tu crezi că o meriți? Doar ce vrea să transmită acest mesaj e ca și cum nu că tu ar trebui să te simți vinovat neapărat de ceva, însă e vorba și de, ok, poate că și tu ai avut de văzut în ceea ce privește această suferință, nu degeaba ai suferit. Extragem învățături sau învățăminte din suferințele prin care trecem, însă nu trebuiesc proiectate doar pe de ce a trebuit să trec eu prin asta, doar pe celălalt, că vezi, Doamne, m-ai făcut să sufăr. Nu. Hai să încercăm să ne întrebăm unde a fost rolul sau, da, rolul pe care noi l-am jucat în acea scenă tragică. Nu, insist, nu ca să ne simțim vinovați, ci ca să găsim putere în noi să depășim situația prin care trecem. Înconjoară-te de iubire. Caută persoanele care te susțin emoțional, dar nu alea care te susțin să te transforme în victimă sau tu să continui să fii victimă. Persoanele care într-adevăr îți oferă acel context de siguranță, de iubire necondiționată, te acceptă așa cum ești, așa cum simți, și acele persoane cu care tu să te poți deschide cu adevărat fără să simți că vei fi judecat sau respins. Acelea sunt persoanele de care trebuie să te înconjuri. La capătul cărților avem
Spada care îți spune fă o schimbare. Doar în mâna noastră stă, dragii mei, să schimbăm lucrurile, începând cu o schimbare de look, de ce nu? În care tu să te faci, să te vezi mai bine pe tine, nu știu, să te simți mai bine în pielea ta, mai încrezător, mai puternic. Fă o schimbare. Această persoană este în fața oglinzii, cu spada în mână și își taie părul. Sau calculează ea cam pe unde ar trebui să-și taie părul ca să se vadă pe ea mai bine. Tăierea părului înseamnă și trecerea la un alt ciclu. Să nu uităm că în timpuri străvechi persoanele își lăsau părul lung, însă când treceau de la un ciclu la altul în viața lor, cum ar veni, nu știu, etapa, habar n-am, nu știu dacă e neapărat așa, însă așa a rămas cumva în memoria mea, undeva unde am citit sau am văzut vreun documental, se tăia părul în momentul în care se trecea la o altă etapă. De exemplu, nu știu, în alte culturi se tăia părul pentru că erau pedepsiți, în alte culturi se tăia părul când se mărita femeia sau, nu știu, trecea de la adolescență la maturitate, habar n-am, anumite ritualuri care se făceau în privința părului. Da, eu am lucrat ca frizeriță și se spune că, sau cel puțin asta am învățat eu aici, tăierea părului, nu o bucată mare însă, tăierea vârfurilor, da, 2 cm pe lună cel puțin trebuie să tai din păr, ca să ce? Ca să se vitalizeze părul și să poată să crească din ce în ce mai sănătos și mai repede. E un soi de, nu știu, renovare, dar nu cred că este bine spus renovare, mă înțelegeți, da? Deci aici e vorba despre asta. E nevoie să faci o mare schimbare. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte frumoasă etalarea. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!